În ținuturile muntoase, între două văi pline de flori parfumate, se afla castelul ciufulit, locuit nu de regi și nici de regine, ci de o mulțime de animăluțe. Acolo trăia un urs somnoros, o vulpiță isteață, un iepuraș hiperactiv și o pufniță care știa tot, dar uita repede. Într-o dimineață iepurașul țopăi prin castel strigând: "Ajutor! Ajutor! Am găsit o floare care strănută!" Ursul se trezi speriat. "Cum adică strănută? Florile nu strănută. Eu strănut, tu strănuți, dar florile niciodată." Vulpița ridică o sprânceană. "Poate ai strănutat tu și ai dat vina pe floare." "Nu, uitați, eu..." Iepurașul puse floarea pe masă, petalele se mișcă ușor și apoi, apciu, toți săriră în sus. Bufnița trezită de zgomot își puse ochelarii. Interesant, foarte interesant, sau era invers? Neinteresant? Nu mai știu. Vulpița râse. "Bufniță, concentrează-te! Ce e cu floarea asta?" Bufnița se apropie solemn. "Aceasta este floarea strănutătoare din Valea Vântoasă, strănută când simte frică. Cineva de aici e speriat." Animăluțele se priviră între ele. Ursul ridică leaba timid. Eu sunt puțin speriat. Am visat că mi-a dispărut borcanul cu miere." Vulpița chicoti. "Normal că ți-a dispărut, ursule. L-ai mâncat aseară în somn." Floarea strănută din nou, dar mai încet. Bufnița dădu din cap. "Aha, cu cât ursul e mai puțin speriat, cu atât floarea strănută mai puțin. Trebuie doar să-l liniștim." Iepurașul sări pe loc. "Ursule, nu îți face griji, îți fac eu un borcan nou de miere, dar din morcovi. E aproape la fel." "Nu e deloc la fel," mormăi ursul, dar începu să râdă. Floarea se lumină, petalele se deschiseră larg și nu mai strănută deloc. "Vedeți?" spuse Bufnița, "când cineva e speriat, toți simțim, dar când îl ajutăm, totul se liniștește." Animăluțele se îmbrățișoară, iar castelul răsună de chicote și pași veseli. Morala: când cineva e speriat sau îngrijorat, un pic de înțelegere și ajutor poate schimba totul.